Bine ați revenit la Echilibru! Astăzi vom vorbi despre psihopatia de tip narcisic. Ca să vorbim mai simplu, să nu folosim termeni de specialitate și să fie cât mai evident și mai normal posibil, diferența dintre psihopatie și normalitate reprezintă câteva caracteristici care o diferențiază la nivelul la care nu poate fi recuperată. În mod normal, într-o viață de om, toți oamenii avem și perioade în care ne comportăm diferit sau avem reacții care ar putea fi încadrate în sfera diferitului. Ies cumva din normalitate, avem reacții bruște, ample sau poate agresive. Însă, aceste lucruri pot fi corectate. La fel și în situația în care avem blocaje, avem nevoie de optimizare personală, avem nevoie să scăpăm de anumite idei disfuncționale pe care le-am avut pe parcursul vieții noastre și ne-au produs dificultăți în adaptare sau în relația de cuplu, tot așa și acelea pot fi corectate. Însă psihopatia nu poate fi corectată și când vorbim despre acest lucru ne referim la faptul că psihopatia este un deficit în formare. Persoana psihopată, în general, poate să fie și femeie și bărbat. Are caracteristici diferențiate în funcție de sexul pe care îl are, dacă este bărbat sau dacă este femeie, se comportă oarecum diferit. Însă, caracteristicile generale sunt, în primul rând, lipsa de empatie. Când vorbim despre o lipsă de empatie, vorbim de incapacitatea persoanei de a înțelege trăirile emoționale ale altcuiva. Nu că nu le vede, dar nu le înțelege. Nu are capacitatea de a rezona cu altcineva, cu o persoană importantă, cu o persoană relevantă, importantă pentru propria lui persoană, nici cu cei apropiați, nici cu cei din afară. Caracteristic psihopatiei este că mimează foarte bine aceste trăiri, dar în realitate nu le trăiește. Atât timp cât nu există empatie, ea nu poate fi construită. Tocmai de aceea spunem că nu poate fi recuperată. Empatia este o caracteristică umană prin care noi, ca persoane, ca individualități, suntem impresionați de trăirea unui alt om sau unei alte ființe, că poate să fie și un animal. În principal ne interesează oamenii. Suntem impresionați de suferință, de tristețe, de furie. Ne contaminăm cu trăirea emoțională a celuilalt, împărtășim emoții simțind că sunt primite și înțelese. Caracteristica principală a psihopatiei este că nu primește și nu oferă, pentru că singurele emoții pe care le trăiește sunt furia și frica. În rest, toată gama de emoții pe care o manifestă sunt mimate și putem să ne dăm ușor seama de acest lucru prin faptul că nu are coerență și consistență în comportament. Dacă este capabilă o persoană să se prefacă o anume perioadă pentru că a învățat comportamental că atunci când cineva este trist trebuie să se prefacă că îi pasă, nu va ține pe termen lung, adică va mima o compasiune câteva secunde, un minut, poate o oră, iar după aceea va spune: dați-mi ce-a mai trecut odată sau hai să trecem peste asta și să ne vedem de viața noastră. Este o dovadă clară că empatia lipsește, pentru că atât timp cât există empatie, ne acordăm prin rezonanța emoțională la trăirile celuilalt și instinctual facem ceva ca celălalt să se simtă măcar puțin mai bine. Chiar dacă nu vindecăm sau nu rezolvăm problemele celorlalți, există totuși instinctul de compasiune de a face cumva să se simtă mai bine. Doar că ascultăm sau oferim un sfat sau ne spunem o părere sau măcar spunem: lasă că o să treacă, o să fie bine. Psihopatia nu face acest lucru.
Psihopatiile sunt de multe feluri. Vom vorbi în episoadele următoare și despre celelalte tipuri de psihopatie, abordate pe rând fiecare în parte. Însă, astăzi ne vom axa pe psihopatia narcisică, celebrul narcisic, manipulator, pervers. Îi se spune așa pentru că este acel psihopat cel mai inserat și cel mai adaptat la societate. Îl găsim deseori în funcții de poziție, este carismatic, este relevant, iese în evidență prin postura pe care o are, care impune un anume respect, emană o oarecare aroganță și o oarecare răceală emoțională. La psihopatie, lipsa de empatie întotdeauna se manifestă prin această răceală, această distanță emoțională, care poate fi observată foarte ușor și care, într-un contact direct, oricât de atrăgătoare ar fi în rest, în contact direct se simte că lipsește ceva, lipsește conținutul emoțional și lipsește trăirea emoțională. Este evident, sare în ochi. Este foarte carismatic, face multe cuceriri, este foarte politicos de altfel cât îl interesează ceva, atât timp cât are un obiectiv de atins de la persoana cealaltă, întotdeauna psihopatul narcisic va fi carismatic. După cum am spus și mai devreme, poate să fie și femeie și bărbat deopotrivă. Vom folosi cumva în partea teoretică, referindu-ne la narcisic după numele său. Se poate ușor interpreta ca fiind o referire exclusiv la masculinitate, însă nu este așa. Poate fi deopotrivă și femeie. Chiar atunci când este femeie, caracteristicile sunt mai amplificate decât atunci când este un bărbat, dar cu atât mai evident. Vorbeam despre carismă. Este extrem de carismatic, este extrem de atrăgător. De la distanță poate părea absolut perfect, poate părea întruchiparea tot ce ți-ai dorit vreodată. Are prestanță, are calmitate, pare să gestioneze lucrurile, este puternic și stăpân pe sine. Cine nu-și dorește așa ceva? Cu siguranță, mai ales femeile își doresc așa ceva și de la un bărbat. Și exact asta îi și place cel mai mult și mizează pe acest lucru. Cucerește fără greutate, este natural, spontan și având în vedere că nu are empatie, nu-i pasă ce efecte trezește. Este foarte conștient de efectele pe care le trezește, dar nu-i pasă. Nu-i pasă că celălalt suferă, că este trist, că îl doare, că trăiește o dramă interioară. Pur și simplu nu-l interesează, ba chiar dimpotrivă, faptul că află aceste lucruri mai devreme sau mai târziu le va folosi împotriva victimei sale. Poate părea dur termenul de victimă, dar în realitate cam asta ajunge să fie, o victimă. Orice persoană pe care o cucerește trebuie să-i folosească la ceva. În general caută persoane compatibile din acest punct de vedere. Vreau să spun mai devreme partenere. În general caută partenere, dar le caută într-un anume fel. Trebuie să fie pe post de trofeu. Ca atare trebuie să-i aducă ceva. Ori îi aduc parte financiară, ori îi aduc parte de statut. Clar trebuie să aibă ceva care să-i folosească în mod consistent. Altfel va fi doar o bifă sau doar o experiență pe care o va încerca odată și apoi o va abandona fără niciun fel de regret. Întotdeauna, chiar dacă își face o relație de cuplu, nu are sentimente pe termen lung. Există și posibilitatea ca uneori să aibă entuziasmul de a intra într-o relație sau cel puțin de a face o cucerire. Entuziasmul acela este venit pe dorința de a dobândi și de a poseda, de a intra în control.
Ori își caută o parteneră care să-l valideze prin simpla ei existență, respectiv trofeul, ori își caută o parteneră care să-i folosească pentru acea parte pe care el nu o deține, empatia despre care vorbeam și mai devreme. Iar în acest caz va căuta femei care vor fi supuse, vor fi cu minți, submisive, care vor avea o toleranță foarte mare, o calmitate foarte mare, în ideea în care să-i susțină mofturile și capriciile, pentru că are foarte multe capricii. Neavând empatie, crede că totul îi se cuvine. Și nu doar crede, așa simte. Este singura lui perspectivă asupra vieții, universului, lumii și a adevărului. Nimeni nu are voie să-l contrazică, pentru că asta înseamnă că îl jignește și aduce un afront și ca atare îi trebuie o parteneră care să susțină în tot ce zice sau face. Chipurile în numele iubirii. Da, îi trebuie o parteneră care să-l iubească foarte mult și care să accepte să nu fie iubită la rândul ei. Pentru că el, fiind unicul care există, lui se cuvine. Îi se cuvine, trebuie să primească, este obligatoriu să primească, iar partenera este obligată să-i ofere. Nu mai contează că eforturile partenerei de a-i face lui pe plac nu sunt niciodată suficiente. Nimic nu o să-i convină niciodată, pentru că a fi bine îl sperie. Dacă ea este mulțumită, înseamnă că el pierde controlul și ca atare el trebuie să redobândească controlul, făcându-o pe ea să fie nefericită. Așa îi aduce aminte din nou cine este șeful și cine decide ce se întâmplă de acum înainte. Dacă ar decide pentru amândoi, n-ar fi nicio problemă, însă lipsa de empatie își face simțită prezența, iar el va decide numai pentru el. Îl va interesa doar ce ține de el și nu ceea ce ține de parteneră. Partenera devine un accesoriu, la un anume moment necesar. Este obișnuit să îi se facă lucruri, cum spuneam și mai devreme, îi se cuvine. Îi se cuvine să le primească pe toate fără niciun efort. Pur și simplu aceasta este perspectiva lui de viață. Nu există posibilitatea în care și el ar trebui să ofere ceva la rândul său. Nu există posibilitatea egalității sau echității, pentru că nu poate concepe. Lipsa de empatie nu îl lasă să trăiască aceste sentimente. Ca atare, totul devine doar despre el. În momentul în care partenera îi atrage atenția sau îi cere efectiv afecțiune, pentru că de obicei pe aceea o resimte cel mai des și cel mai puternic, el respinge total acest lucru și spune că sunt prostii. În momentul în care îi spune că nu are dreptate și că lucrurile stau altfel și că în relație este nevoie să participe ambii și să-și dorească amândoi relația, îi spune că nu gândește bine și îi spune că ceea ce vede nu este adevărat și ceea ce crede ea nu există, că lucrurile așa sunt și că așa este realitatea și că nimeni nu o să o mai iubească niciodată așa cum o iubește el. Ceea ce face este să creeze în mod conștient o anulare a personalității, o suferință continuă, o umilință permanentă prin care să reușească să-și țină victima supusă mereu un control față de el. Acest control îi conferă sentimentul de siguranță în primul rând și în al doilea rând îi validează statutul și ego-ul, care de altfel este gol. Pentru că psihopatia, neavând empatie, creează un gol imens. Un gol care este descris de către acești oameni care s-au născut așa, ca fiind negru și apăsător și trebuie umplut și hrănit în permanență. Ca atare, în permanență cere de la partenera sa mai mult și niciodată nu este destul. Sunt foarte multe caracteristicile prin care
Oricare persoană poate să sesizeze o psihopatie narcisică atunci când ține vorba de relație. Își umilește partenera în public, o minimalizează, nu o ia cu ea la petreceri sau la tot soiul de evenimente la care ar fi de altfel normal să participe. Nu se afișează ca un cuplu, ci în permanență o tratează ca pe un accesoriu. De asemenea, și în zona de sexualitate, comportamentul este la fel. O tratează ca pe un obiect care trebuie să-i satisfacă nevoile sexuale. Perversitatea este cea mai evidentă în zona de sexualitate, însă despre aceste lucruri vom vorbi într-un episod separat. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.